Delta Dunării este exotică, misterioasă și sălbatică, locul unde fluviul și-a făcut culcuș în drumul său spre mare, unde apa și pământul fac casă bună, iar pelicanii sărută cerul. Un ținut parcă din altă lume, care are întotdeauna ceva nou de arătat. Bun găsit, dragii mei, la o nouă ediție Călători prin România. În ediția de astăzi v-am pregătit ceva special. Ne aflăm în Delta Dunării, după cum vedeți. Peisajul este mirific și vom avea alături de noi echipa Descoperă Delta Dunării, Ionuț și Iliuța, care vor fi ghizii noștri pe tot parcursul acestei emisiuni. V-am pregătit surprize deosebite. Vom călători prin localitățile Crișan, Mila 23 și Tulcea. La fel ca Delta Dunării, și Călători prin România are întotdeauna ceva nou, ceva deosebit de arătat. De această dată, așa cum ați observat la începutul ediției de astăzi, vă vom prezenta cele mai frumoase și spectaculoase imagini din Delta Dunării pe traseul Tulcea-Crișan, Mila 23, Gârlașontea-Tulcea, aproximativ 120 de kilometri. Traseul are ca punct de plecare Tulcea, principala poartă de intrare în Delta Dunării. Orașul, situat pe 7 coline, la fel ca și Iașul, dar ca și Roma, este cel mai mare din județul Tulcea, Dobrogea. S-a format pe o vatră populată continuu, începând din perioada culturii Gumelnița, 2900-2200 înainte de Hristos, continuând cu o așezare greacă, Aegisus, secolul al VIII-lea înainte de Hristos, cu portul și orașul roman din secolele 1-2 după Hristos, cu orașul numit Tulcea din vremea lui Mircea cel Bătrân. Sub stăpânirea otomană, orașul decade, un reviriment înregistrându-se odată cu deschiderea canalului Sulina. Orașul a fost atestat documentar în anul 1506. S-a aflat sub stăpânire otomană între anii 1420 și 1877, având o populație de aproximativ 100.000 de locuitori. Nu ai cum să nu observi, chiar dacă nu ești genul de om care să meargă duminică de duminică la biserică, multitudinea de lăcașuri de cult diferite, uneori chiar de pe aceeași stradă. De altfel, întreaga zonă este caracterizată de un mozaic de culturi. Sunt sate întregi, dobrogene, unde se știe că locuiesc greci sau italieni, lipoveni ori armeni, însă unde dacă te vei adresa, firește, în limba română, întotdeauna ți se va răspunde. Obiective turistice: Centrul Muzeal Ecoturistic Delta Dunării, Muzeul de Etnografie și Artă Populară, Monumentul Independenței, Muzeul de Istorie și Arheologie, Muzeul de Artă, Jamia Catedrală Azizi. Alte obiective turistice din oraș sunt Catedrala Sfântul Nicolae, Biserica Bunavestire, Biserica cu Ceas și Piața Civică. Sărim în barcă imediat ce răsare soarele. Vrem să mergem la Crișan, dar până acolo avem cale lungă și frumoasă de parcurs pe canalele Dunării. Nici nu ne depărtăm bine de Tulcea și delta ni se dezvăluie, cu stufăriși și salci verzi și mai ales cu păsările ei superbe. Satele din rezervație pot să se constituie ca un produs turistic inedit, care să satisfacă o gamă variată de motivații în activitatea de turism rural. Astfel, Crișan, cel mai lung sat din delta, circa 10 km, este o localitate de interes etnofolcloric. Se poate spune, fără teama de a greși, că localitatea Crișan dispune de un ridicat potențial turistic, bine reprezentat la nivel local, de altfel, localitatea fiind considerată principal punct de plecare spre celelalte localități ale deltei Dunării. De aici se poate ajunge la cele mai importante locuri ale deltei, pe căile de acces spre Carea Orman, Lacul Roșu și Lacul Puiu, la sud, iar la nord, pe malul dintre brațele Dunării Vechi, spre Mila 23 și Pădurea Letea.
un mare atu din acest punct de vedere și totodată o explicație logică a dezvoltării localității Crișan îl reprezintă poziția strategică, pe aici trecând majoritatea navelor maritime. Pentru a cunoaște mai bine oamenii locului, am invitat-o pe doamna Marcela Călin, o persoană minunată, să ne povestească cum se făcea turismul înainte de Revoluție în delta Dunării. Bună ziua! Bună ziua! Cum e viața în delta? Foarte frumoasă. Povestiți-mi câteva. Ce să vă povestesc? E aerul curat, totul e frumos. Cum e să trăiești în comunitate cu natura? Plăcut. Vă dă roade, vă ajută? Da, da. Care-i munca unui om aici în delta, de dimineața până seara? Cu animale, cu păsări, cu grădină, cu tot. Cine e casnic sau pensionar, cine are serviciu, e altceva, dar asta e, de dimineață până seara. Grădină aveți? Avem Ce cultivați în grădină? de toate. Legume, zarzavaturi, de tot. Crește? Crește. Dacă muncești, la grădină îi place să fie baba cocoșată. Să stea toată ziua plecat pe mine. Asta e frumos. Și turiști vin? Vin. V-ați bucurat de ieși înainte și acum? Da. Totdeauna a fost plăcut, a fost și frumos. Totdeauna a fost bine. Casele? La noi e casă mai simplă, mai bătrânească, am decât 2 băi. Acum turiștii caută condiții, cameră și baie, cu totul mai modern. Am îmbătrânit, adică deja am înaintat. Și ce le pregătiți turiștilor când vin să mănânce la dumneavoastră? Ce vor? Ce vor în general? Ce vor? Pește, ciorbă de pește, flachie, saramură, rasol, chipsuri, pefteluții de pește, perișoare, ce? Ciorbă de perișoare, supă de știucă. Ce comandă aia le facem? Există o mâncare tradițională aici pe care o faceți mereu? În afară de ciorbă de pește? Nu, orice facem, orice. Nu e ceva tradițional. Dacă e sărbătorile care sunt Crăciunul, Paștele, alea sunt mai tradiționale, care le respectăm, dar așa nu. Dar la biserică puteți merge? Da, nelipsit. Cât de departe e biserica de noastră? Vreo aproape 2 kilometri, cam așa. E multă muncă? Nu e multă muncă, muncim prostești. Ne strică inundațiile. Asta da. Muncim și când vine o inundație V-a terminat, a? ne-a terminat. Muncim și bani pe timp. Hai. Da, muncim degeaba. Dar primiți pensie de la stat? Pensii de la Băsescu. Primiți? Da, de la Băsescu. Am înțeles. Bine că a venit apele mari și ne aduce lemne. faceți foc cu el. Da, la iarnă. La iarnă va ajunge o lună. Astea? Da. Dacă facem... Dacă iarnă grea ajunge. Da, mai adunăm, mai cumpărăm. Uite, mai prindem câte una de asta, O salcie de aia, urcăm sus, mai faci 1 metru ster din ea. După o zi lungă de filmare, am ajuns în sfârșit la pensiunea Eden, unde doamna Ileana Vasiliev ne așteaptă la un pahar de vorbă și, bineînțeles, la o ciorbă proaspătă de somn, făcută după o rețetă lăsată din bătrâni. Bună seara, Ileana. Bună seara, bine ați venit! Ce mai faci? Bine, încercăm să începem sezonul în forță și să vedem cum o să fie și anul acesta. Acesta este motivul pentru care am venit aici, să ne dai câteva detalii despre locația și pensiunea ta, pentru a le arăta tuturor ce frumoasă e delta Dunării. Pensiunea este deschisă în 2007, a fost prin accesarea fondurilor europene, o parte, are 2 apartamente și 10 camere. Este dotată cu restaurant, cu terasă, cu estacadă unde se poate face plajă. În continuare am accesat un fond PFADR pentru activitățile recreaționale, în sensul că vom mai construi o piscină, o terasă, astfel încât turiștii să aibă posibilități mai multe
de a se recrea. Pensiunea are de asemenea centrală termică, deci putem să primim turiști și în sezonul rece. Este dotată cu toate utilitățile, în sensul că pe acest mal nu existau utilități și atunci a trebuit să le construim, să potabilizăm apă, să avem stație de epurare. Avem 2 pontoane de acostare a bărcilor, unul în față mai mare și cel mic în spate, pentru că sunt foarte mulți turiști care au bărci și atunci e necesar să aibă unde să le acosteze în condiții de siguranță. Oferă masă, cazare, oferim plimbări cu barca. În general lucrăm cu ghizi specializați, astfel încât fiecare se ocupe de ce știe să facă mai bine. Câte camere aveți în pensiune? 12. Și ele sunt camere duble? Deci sunt camere duble și apartamentele care sunt cu paturi matrimoniale și încă o cameră pentru copii sau pentru tineri, pentru familii în general. Practic toți cei care vin aici pot să acceseze și alte opționale, cum ar fi excursii pe lacurile din apropiere. Da, dar încă o dată prefer să fac prin specialiști lucrul acesta. Dar ei trebuie să știe că aici găsesc categorii, găsesc un pachet complet. La restaurant câte locuri aveți? Restaurantul este de 24 plus 30 terasa. Terasa? Da, cu terasă cu tot. Pentru sezonul cald este terasa. Hai să le facem așa, pe final, oamenilor, o invitație aici. Vă invit într-un loc absolut mirific. Eu nu sunt tulceancă, nu sunt din zonă, dar m-am îndrăgostit foarte tare de zona asta și nu știu dacă aș mai putea să concep să plec într-o bună zi definitiv de aici. Este o zonă absolut minunată care oferă niște peisaje unice din punctul meu de vedere. Iluminațiile sunt mereu superbe. Lumina se cerne cu grijă printre crengile copacilor. Când o adiere de vânt își face intrarea, ramurile bătrânelor salci capătă viață și încep a dansa prin văzduhul abia atins de razele mult doritului soare. Mireasma florilor trezește în sufletul omului sentimentul de melancolie. Când din dreapta, când din stânga, răsar lebede nobile, eigrete singuratice sau cormorani și pescăruși gălăgioși. Ne întâlnim cu oamenii deltei, pescarii, care harnici au plecat la pescuit cu noaptea în cap. La un moment dat, între atâta întindere de apă, dăm și de casele localnicilor sau pensiuni, așezate pe dreapta și stânga canalului. Apoi, iar sălbăticie.
De-a lungul traseului, turiștii au posibilitatea de a naviga pe canalul Mila 35, canal deschis în 1985 pentru scurtarea drumului spre amenajarea agricolă Padina și străjuit pe ambele maluri de vegetație forestieră specifică, dominată de specii de salcie și plopi. Trecerea pe acest canal poate prilejui observarea grupurilor de stârci, cenușiu galben de noapte, țigănuși și cormorani care trec în zbor în colonia mixtă de păsări de la lacul Purcelul, situată nu departe în stânga canalului. De-a lungul gârlelor Șireasa, Șontea și Olguța, peisajul cuprinde stufărișuri, sălcii, nuferi, care adăpostesc numeroase specii de păsări. Nu departe de confluența dintre canalele Mila 35 și Șireasa, atât pe partea stângă cât și pe partea dreaptă, pot fi observate unele lacuri mai mici, delimitate de stufăriși și încărcate cu nuferi și păsări. Cele mai mari dintre acestea sunt Tătaru, Meșteru, Nebunu, Furtuna, Băclăneștii Mari și Ligheanca, care împreună cu gârlele de legătură formează complexul lacustru Șontea Furtuna, unul din cele 7 complexe lacustre ale rezervației. Traseul trece pe lângă zona strict protejată Lacul Nebunu, una dintre cele 20 de zone cu protecție integrală de pe teritoriul rezervației, unde totuși pot fi văzute grupuri de pelicani, lebede și cormorani care vin dinspre sau înspre lac. Până la Dunărea Veche, traseul trece pe lângă lacul Băclăneștii Mari, care oferă o priveliște interesantă și poate prilejui de asemenea întâlnirea cu grupuri de pelicani, lebede, lișițe și corcodei, împreună cu vegetația specifică, stufării, nuferi, pâlcuri mici de sălci. Satul Mila 23, următorul reper al traseului nostru, este situat la aproximativ 53 de kilometri de Tulcea, un sat tipic pescăresc din delta Dunării, cu o populație de aproximativ 400 de locuitori și este așezat pe partea dreaptă a Dunării Vechi. Supranumit și Veneția României, satul este renumit și pentru faptul că aici s-a născut marele campion olimpic român la canotaj, Ivan Pațaichin. Este accesibil numai pe calea apei. Obiective turistice. În localitatea Mila 23 se află un centru etnografic, arhitectură populară, artă populară. Structura tradițională a satului este de tip pescăresc, port popular tradițional lipovenesc. Casele locuitorilor sunt așezate pe grindul îngust de-a lungul Dunării Vechi într-un singur rând. Localnicii sunt în majoritate pescari de diverse etnii, ucrainieni, ruși, lipoveni și câțiva turci.